În vlogul de astăzi îi pregătim un cadou lui Connector și mergem să ne întâlnim cu el personal pentru a-i face o surpriză. O să parcurgem mulți kilometri, o să trecem prin diferite stări, de la agonie la extaz și într-un final, după multă muncă și dăruire, vom ajunge să-l întâlnim și să îi înmânăm cadoul. Așa că rămâneți până la final să vedeți ce părere a avut Connector despre inițiativa noastră. Mai sunt mai puțin de 24 de ore până urmează să ne întâlnim cu artistul nostru preferat, Connector. Trebuie să ne apucăm să facem cadoul acela special. Gândindu-mă ce aș putea să-i ofer, mi-am adus aminte că el la început de carieră vindea ziare ca să poată să facă muzică. Cred eu că acest lucru a rămas întipărit în inima lui, așa că mi se pare interesant dacă i-am oferit un ziar, doar că acest ziar nu o să fie un simplu ziar, o să fie un ziar cu amintirile lui. Și ziarul, dragilor, o să fie împărțit în 5 capitole, să le spunem așa. Nu o să fie un ziar clasic, vreau să respectăm doar tematica ziarului clasic. O să vă explic eu puțin planul de bătaie. Primul capitol din acest ziar, ca să-i spunem așa, o să fie introducerea și prezentarea artistului, în care eu o să spun câteva lucruri despre Connector și cum a pornit el în viață, cum și-a început cariera și cum a evoluat. Capitolul numărul 2 o să fie momentele cheie. Aici o să intre toate momentele importante din viața lui Connector, când a avut loc o schimbare, când mie personal mi s-a părut că a avut o evoluție și așa mai departe. La capitolul cu numărul 3, dragilor, o să fie impactul asupra fanilor. Aici o să-mi dau eu cu părerea ce impact a avut asupra fanilor și cum i-a influențat, pentru că 100% a făcut acest lucru. La capitolul cu numărul 4 o să fie vorba despre legătura personală. Cum m-a influențat pe mine personal și cât de mult mi-a schimbat viața, pentru că a fost un personaj cheie pentru mine și mă ghidez foarte mult după principiile lui, după credința lui în Dumnezeu. Ultimul capitol, dar nu cel din urmă, va fi despre mulțumiri și, desigur, o concluzie. Acum că ați înțeles planul în sine și ce cadou vreau să-i dăruiesc lui Connector, poate vă întrebați cum o să mă întâlnesc eu cu Connector, un simplu student care stau în Timișoara, el stă în București și nu avem absolut nicio treabă, nu ne cunoaștem, nu nimic. Acum, aici intervine un foarte drag prieten de-al meu care participă la un concept numit Balamuc. Să vă explic mai bine ce este Balamucul. Păi, Balamucul este o organizație care se ocupă cu evenimente. Ei sunt din Timișoara și ce fac mai exact? Practic, se ocupă de organizarea totală a unui eveniment, închiriază sala, vin cu DJ-ul lor, adică au muzica lor și ei merg în diferite orașe pentru a organiza respectivul party. Desigur că s-a organizat și în Timișoara, au fost și la Sibiu, din câte știu, până acum eu nu am fost implicat în acest lucru. Dar cred că în sfârșit a venit momentul. În mai puțin de 24 de ore, Balamuc organizează cea mai tare petrecere la Cluj, unde chiar acolo o să fie prezent artistul nostru preferat și anume Connector. El o să fie invitatul Balamucului și o să facă o seară extraordinară, sunt convins, și aici prietenul meu o să intre în joc. Mai exact, el având legături acolo, o să pot să merg și eu cu el la Balamuc și poate cu puțin noroc și cu o șansă de la Dumnezeu reușim să ne vedem cu cel numit Connector. Planul ar fi ca prietenul meu să vorbească cu ceilalți din organizare și să roage pe Connector dacă ne-ar putea acorda 2 minute după concert să discutăm cu el și să-i dăruim cadou. Dacă nu, intervine planul B, în care o să ne descurcăm pe cont propriu, pentru că dacă tot mergem la Cluj nu o să ratăm această ocazie și sigur o să ne întâlnim cu el. N-are cum să nu ducem planul la capăt. Pe 13 aprilie o să mergem la Arad, tot împreună cu Balamuc, pentru că o să vină Antonia, o să fie invitatul special. Dacă vreți și voi să participați la un astfel de eveniment, căutați pe Instagram Balamuc _ Society și puteți să găsiți acolo toate detaliile și vă așteptăm la următoarele partiuri. O să fie nebunie mare, dar până atunci hai să vedem dacă ne iasă planul, să-l surprindem pe Connector sau măcar să-i aducem un zâmbet pe buze. Hai să trecem la treabă, că nu mai este foarte mult timp și avem mult de lucru. Haideți! Și acum, dragilor, să trecem la cadoul efectiv. Desigur, o să începem cu un titlu, niște paragrafe, niște imagini. Aș vrea să fie un titlu din ăsta la modul ziarul lui Ștefan, cam în felul acesta. Bine, nu vă luați după scrisul meu, că eu nu scriu cel mai frumos, dar înțelegeți ideea. O să fie o poză undeva pe aici, apoi secțiunea următoare și tot așa. Cred că ar fi mai bine să trecem direct pe laptop, să-l aranjăm frumos în pagină, să scriem și textul, pentru că încă nu l-am scris, dar am așa în gând câteva idei și știu exact cum o să-l facem. Am pus mult suflet și am făcut tot ce știu mai bine ca să mă apropii de ideea inițială din capul meu. După multe ore de muncă am reușit într-un final să terminăm ziarul. Cam așa arată proiectul nostru, dragilor, încă este pe calculator după cum puteți vedea. Mergem imediat să-l printăm. Dacă vreți și voi să aflați ce scrie în ziar,
puteți pune pauză la videoclip chiar acum și să citiți. Am pus și o poză cu noi de la concert. Am încercat să respectăm tematica ziarului ca și cum ar fi un ziar pe cât posibil. Acum nici nu am vrut să fie chiar ca un ziar și sperăm să-i placă. Așa arată. Din păcate nu am găsit foi mai mari să-l fac așa la jumătate cum ar veni, cum era ziarul. Eu zic că e ok și așa. Pentru cei care o să spuneți că vai, că ce cadou e ăsta, că nu e niciun cadou, că ideea e că nu contează valoarea cadoului, ci semnificația lui. Eu vreau să înțelegeți că pentru mine nu sunt importante neapărat aceste două foi, ci mai exact ce scrie pe ele și faptul că o să-l întâlnesc pe Connector și cine știe, poate cândva o să ne mai vedem și o să rămânem prieteni. Nu este nimic foarte ieșit din comun, dar cred că este ceva special și ceva care poate să-i aducă un zâmbet pe buze. Până la urmă, asta e ideea, să citească și rândurile astea și cine știe, poate o să-i placă. Am observat că foarte mulți dintre cei care mă urmăriți nu sunteți abonați, așa că vă rog din suflet să puneți pauză chiar acum și să apăsați pe butonul de subscribe. Vizionare plăcută în continuare! Când s-a lăsat seara, doar cu o cameră și 2 tricouri la mine, am plecat spre clubul unde a fost party-ul. Nu mai avem mult și o să ajungem la Cluj și o să fie o distracție de zile mari la Balamu. Mai avem puțin, câteva sute de kilometri și ajungem, haide! Mai aveam aproximativ 200 de kilometri, dar nici nu știam eu ce stări urmează să experimentez. Ați văzut ce este înăuntru? Nebunie totală, este un vibe extraordinar. E cel mai mare club în care am fost vreodată. Planul A, din păcate, a căzut pentru că nu s-a putut să vorbească organizatorii cu Connector, dar o să trece la planul B. Și există o șansă, foarte mică de altfel, dar există o șansă să putem să-i dăruim lui Connector acele foi minunate pe care noi le-am scris. Este ora 1, într-o oră se anunță că o să intre pe scenă, o să fie show și după show vedem ce reușim să facem. Oricum, un vibe extraordinar, felicitări Balamu. Nici n-am ajuns bine și deja mă simt super cu atâția oameni și așa e frumos. Hai la distracție și hai să vedem cum facem un Connector. Trecem la planul B, strigăm la el, vedem cum facem, numai să-i dăm ce avem de dat. Eram acum vreo 10-12 ani în Cluj, colaborat cu Barol și m-am îndrăgostit o gagică, îmi plăcea mult. La 10-15 minute aflu că vorbea deja cu Smiley de o oră. Într-un final, gagica a plecat cu Marius Moga, pentru că era mai mic, dar noi ne-am ales cu o poveste mișto. Pentru că pe gagică o chema Rita! Noi vă mulțumim o dată, vrem totuși să terminăm nu foarte melancolic și poate într-o notă așa dinamică să vă lăsăm, să vă distrați. Așa că dați-mi voie să vă mai ating o dată. Hai să facem. Pe finalul concertului, după ce m-am distrat în cadrul unui show incendiar, am vrut să-i dăruiesc ziarul lui Connector, dar din păcate nu m-a văzut. Mulțumesc frumos, mulțumesc frumos! Toată seara umblasem cu foile după mine, încrezător că o să reușesc. Dar aici m-am demoralizat și nu prea mai credeam că voi duce planul la capăt.
tocmai ce s-a terminat concertul, sunt puțin dezamăgit pentru că nu am reușit să-i dau, din păcate, foicelele pe care doream să îi le dau. Am fost acolo în al doilea rând, cred, a fost senzație, clubul a fost plin și o super atmosferă. Nu ne lăsăm bătuți pentru că sunt convins că într-o zi ne vom întâlni cu el. Acum n-a fost să fie, dar asta este. Deja începeam să cred că nu o să-l mai întâlnesc pe Connector. Am vrut să renunț, dar ceva din mine nu m-a lăsat să mă întorc în club. Așa că m-am așezat lângă o mașină să mă gândesc puțin. Timp în care am auzit niște pași în apropiere și m-am dus să verific. Cine credeți că era? Salut, Connector! Felicitări! Uite, vreau să-ți dăruiesc ceva. Știu că tu împărțeai ziare când erai în tinerețe și ți-am făcut un ziar special. Acum e un pic mai șifonat, că na. Dar ăsta a fost scopul meu și să știi că ai fost senzațional. Mulțumesc mult de tot. Cu drag, cu mare drag. Tocmai ce spuneam că nu ne-am întâlnit cu Connector și fix acum tremur, fix acum a ieșit prin spate și l-am prins și i-am dăruit foile. Wow, ce om! Chiar mă gândeam, uite și tu, bă, că n-a fost să fie. Și fix atunci a ieșit, bă, n-ai cum, mă. Am reușit-o și pe asta sunt foarte fericit. Wow, nu mai pot. Tremur tot, chiar mă gândeam, băi, uite și tu că am încercat să eu dau la final de concert și nu am reușit. Și fix acum a ieșit pe aici prin spate și l-am prins, mă, asta zic. Mulțumim Dumnezeu pentru că ești așa mare și până la urmă, uite că s-a realizat visul ăsta, l-am întâlnit în persoană, am dat noroc că el, am făcut și o poză și suntem mega fericiți. Vă spun sincer, am o energie de nu pot descrie, așa se întâmplă când îți întâlnești unul dintre artiștii preferați și mai ales când îți îndeplinești un vis, fie el cât de mic, creierul tău se crede dopamină și așa mă simt și eu acum, parcă aș fi băut 30 de beri, nu știu, dar gândiți-vă că nici n-am consumat alcool și mă simt foarte bine, mulțumesc Connector, o seară incendiară, ce mai artist. Mă bucur că ne-ați urmărit până la final, să nu uitați să dați like, share, subscribe, să dați follow pe Instagram la Balamuc_Society, la Florin Sâiu, mai revenim cu idei nebune, sper că ne mai întâlnim și cu alți artiști. Eu am fost Florin, gazda voastră și să nu uitați să iubiți tot ce aveți în jur. Pa! Sunt atent ce analizez cu cine stau la masă. M-a făcut mama băiat deștept, deci prea puțin îmi pasă. Dacă crezi că e corect ce fac, întă la altă masă. Eu nu sunt din tipar și nici de teapa ta. Îmi influențați viața de parcă n-ați exista. Altceva mai bun de făcut, altă mâncare de pește. În orice caz, cum văd lucrurile, chiar nu te privește.